Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită. Cine izbăvește de cel viclean? Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Dumnezeule, spre ajutorul meu ia aminte. Doamne, să-mi ajuți mie, grăbește-te. Să se rușineze și să se înfrunte ceea ce caută sufletul meu. Să se întoarcă înapoi și să se rușineze cei ce învoiesc mie rele. Întoarcă-se îndată rușinați cei ce îngrezi mie bine, bine. Să se bucure și să se veselească de tine toți cei ce te caută pe tine, Dumnezeule, și să zică pururea cei ce iubesc mântuirea ta, slăvit să fie Domnul. Iar eu, sărac sunt și sărman, Dumnezeule, ajută-mă, ajutorul meu și izbăvitorul meu ești Tu. Doamne, nu zăbovi! Dumnezeu, Cel ce ai ridicat păcatele lumii, ridică-te deasupra mea lanțul cel greu al păcatului ca un milostiv, dă-mi lacrimi de pocăință. Miluiește-mă, Dumnezeu, înaintea Ta cad, Iisuse, greșit am Ție, milostivește-te spre mine. Ridică-te deasupra mea lanțul cel greu al păcatului și ca un îndurat primește-mă pe mine, cel ce mă pocăiesc. Să nu intre cu mine la judecată văzând faptele mele, certând cuvintele și pedepsind pornirile, ci cu îndurările Tale, trecând cu vederea cele nevrednice ale mele, mântuiește-mă, Totputernice! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă!
vremea este a pocăinței, vin către tine, făcătorul meu, ridică-te deasupra mea lansul cel greu al păcatului și ca un îndurat dă-mi lacrimi de umilință. Bogăția sufletului cheltuind-o într-o păcate, pustiu sunt de virtuți cuvioasă și flămânzind strig, Dătătorule de milă, apucând înainte, miluiește-mă! Plecându-te, dumnezeieștilor legi ale lui Hristos, la El ai venit, părăsind pornirile plăcerilor cele neoprite și toată virtutea, cu toată curcernicia ca pe una ai săvârșit. Mai presus de ființă, căreia ne închinăm într-o unime, ridică de deasupra mea lanțul cel greu al păcatului și ca o milostive dăruiește-mi lacrimi de umilință. Născătoare de Dumnezeu, nădejdea și ocrotitoarea celor ce te laudă pe tine, ridică de deasupra mea lanțul cel greu al păcatului și ca o stăpână curată, mă primește pe mine cel ce mă pocăiesc. Am ucis, să zice, spre rană mie și tânăr spre vătămare, la meh plângând a strigat, iar tu nu te cutremuri, o suflete al meu, pătându-ți trupul și mintea întinându-ți, și mintea întinându-ți. Ți-ai meșteșugit să zidești o suflete și întăritură să faci poftelor tale, de n-ar fi oprit ziditorul sfaturile tale și de n-ar fi surpat până la pământ meșteșugirile tale. O, cum am răvnit lui Lameh, ucigătorul cel de mai înainte, sufletul ucigându-mi ca pe un bărbat, mintea ca pe un tânăr și ca pe un frate trupul, ca și Cain ucigașul cu pornirile cele poftitoare de plăceri. Luat-a Domnul de la
Domnul oarecând foc din cer, arzând fără de legea cea înferbântată a sodometenilor. Iar tu ți-ai aprins focul gheienii, întru care vei avea să arzi o suflete. Rănitul m-a învătămat, iată, săgețele vrăjmașului au pătruns sufletul meu și trupul. Iată rănile și bubile și betecidirile strigă și vătămăturile patimilor mele celor de bună voie. Ai mâinile tale către înduratul Dumnezeu cu vioasă Marie, afundată fiind într-o adâncul răutăților și ți-ai întins mâna de ajutor cu milostivire, ca și lui Petru, cerând cu adevărat întoarcerea ta. Nezidită, nedespărțită, unime prea, primește-mă pe mine cel ce mă pocăiesc și mă mântuiește pe mine cel ce am greșit. A ta zidire sunt, nu mă trece cu vederea, ci mă iartă și mă scapă de osânda focului. Stăpână născătoare de Dumnezeu, nădejdea celor ce aleargă la tine și limanul celor înviforați, pe milostivul și făcătorul și fiul tău, fă-l îndurat și mie cu rugăciunile tale. Celei de demult, egiptencei te-ai asemănat suflete, făcându-te rob de bunăvoia ta și născând semeția ca pe un nou Ismael. Scara lui Iacov, o știi suflete al meu care s-a arătat de la pământ până la cer. Pentru ce? N-ai avut temelie tare, dreapta credință. Preotului lui Dumnezeu și împăratului celui înstrăinat între oameni de viața lumii urmează, adică asemănării cu Hristos. Întoarce-te, suspină, ticăloase suflete, mai înainte până ce nu ia sfârșit praznicul vieții, mai înainte până ce nu-ți încuie Domnul ușa camerei celei din nuntă.
să nu te faci stâlp de sare, suflete, întorcându-te înapoi, să te înfricoșeze pilda Sodomii, sus în sigur mântuiește-te. Rugăciunea celor ce te laudă pe tine, Stăpâne, nu o lepăda, ci te milostivește, iubitorule de oameni, și dăruiește iertare celor ce se roagă ție cu credință. Treime neamestecată, nezidită, fire fără de început, care ești lăudată în treimea fețelor, mântuiește-ne pe noi care ne închinăm stăpânirii tale cu credință. Și acum și fără de aia, și pe Fiul cel fără de ani din Tatăl, sub ani l-ai născut, neștiind de bărbat, născătoare de Dumnezeu. Minune străină că, alăptând, ai rămas fecioară. Vieții mele este scurt și plin de dureri și de răutate, dar într-o pocăință primește-mă și într-o cunoștință mă cheamă, ca să nu mă fac câștig și mâncare celui străin, Mântuitorule, însuși Tu mă miluiește. După vrednicia împărătească, fiind îmbrăcat cu diademă și cu porfiră, omul cel cu multă avere și dreptul, cel îndestulat de bogăție și de dobitoace, deodată sărăcind de avere, de mărire și de împărăție, le-a pierdut pe toate. Dacă a fost acela drept și mai fără de prihană decât toți, și n-a scăpat de cursele și ficleșugurile înșelătorului. Dar Tu, fiind iubitor de păcate, ticăloase suflete, ce vei face de se va întâmpla să vină ceva asupra Ta din cele negândite? Semeți sunt acum și cutezător și cu inima în deșert și în zadar. Să nu mă osândești împreună cu fariseul, ci mai ales dă-mi smerenia vameșului unulei îndurate, drepte judecătorule, și cu acesta împreună mă numără. Miluiește-mă, Dumnezeule!
Știu, îndurate, că am greșit de am rușinat vasul trupului meu, dar într-o pocăință mă primește și într-o cunoștință mă cheamă, ca să nu mă fac câștig nici mâncare celui străin, Mântuitorule, Tu însuți mă miluiește. Însumi m-am făcut idol, spurcându-mi cu poftele sufletul meu, ci într-o pocăință mă primește și într-o cunoștință mă cheamă, ca să nu mă fac câștig nici mâncare celui străin. Mântuitorule, Tu însuți mă miluiește. N-am auzit glasul Tău, n-am ascultat Scriptura Ta, Dătătorule de lege, și într-o pocăință mă primește și într-o cunoștință mă cheamă, ca să nu mă fac câștig nici mâncare celui străin. Mântuitorule, Tu însuți mă miluiește. Adânc de necuvințe mari, pogorându-te, nu te-ai oprit acolo, ci te-ai suit cu preamărire, cu judecata învederat mai bună, la virtutea cea desăvârșită prin lucrare, minunând Marie, firea îngerilor. Nedespărțită în ființă, neamestecată în fețe, Dumnezeu te cunosc pe tine, dumnezeire, una în treime, ca pe ceea ce ești una cu împărăția și una cu tronul. Și strig ție cântarea cea mare ce se cântă întreit întru cei de sus. Și acum și născut și ești fecioară și ai rămas într-o amândouă cu firea fecioară. Cel ce s-a născut înnoiește legile firii și pântecele a născut nesimțind dureri. Dumnezeu unde voiește se biruiește rânduiala firii, că face toate câte voiește. Celei gârbovite urmează, o suflete, apropie-te, cazi la picioarele lui Iisus, ca să te îndrepteze, să umbli drept în căile Domnului. Miluiește-mă, Dumnezeule,
și ești fântână adâncă, Stăpâne, izvorăște-mi ape din preacuratele tale vine, ca bând să nu mai însetez ca și samarineanca, că izvoare de viață izvorăște. Siloam să mi se facă mie lacrimile mele, Stăpâne Doamne, ca să-mi spăl și eu ochii inimii și să te văd cu gândul pe tine, Doamne, lumina cea mai înainte de veci. Asemănată dragoste prea fericită, dorind să te închini lemnului Sfintei Cruci, te-ai învrednicit doririi. Învrednicește-mă, dar și pe mine să dobândesc slava cea de sus. Pe tine, Treime, te cântăm pe unul Dumnezeu. Sfânt, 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 ești Părinte și Fiule și Duhule, ființă neamestecată, unime, căreia noi pururea ne închinăm. Și acum și părerea și vecii. Din tine s-a îmbrăcat într-o a mea frământătură Dumnezeu, Cel ce a zidit veacurile, Maică Fecioară, ceea ce ești nestricată și nu știi de bărbat și a unit lui și firea omenească. Sunt Mântuitorule, drahma cea împărătească pe care ai pierdut-o de demult, cea prinzând făclie pe mergătorul înaintea ta, cuvinte, caută și află chipul tău. Împotrivește-te și te luptă împotriva patimilor trupești ca Iosua împotriva lui Amalec, biruind pururea gândurile cele înșelătoare, ca și acelea pe Gabaonite. Ca să stingi văpaia patimilor, ai izvorât pururea păraie de lacrimi, Marie, arzându-ți sufletul, al căror dar, dă-mi-l și mie robul tău. Nepătimire cerească ai dobândit prin viețuirea cea prea înaltă de pe pământ, Maică Marie. Pentru aceasta roagă-te să se izbăvească din patim cu rugăciunile tale,
cei ce te laudă pre tine. Sunt neamestecată, nedespărțită, despărțită după fețe și unime sunt în fire unită, Tatăl și Fiul și Dumnezeiescul Duh. Și acum și Pântecele Tău ne-a născut nouă pe Dumnezeu cu chipul ca și noi. Deci ca pe un făcător a toate, roagă-L născătoare de Dumnezeu ca prin rugăciunile Tale să ne îndreptăm. Stinsu sau zilele mele ca visul celui ce se deșteaptă, pentru aceasta ca Ezechia lăcrimez pe patul meu, ca să mi se adauge anii vieții. Dar care Isaie va să stea pentru tine, suflete, fără numai Dumnezeul tuturor?
cad înaintea Ta și aduc Ție ca niște lacrimi cuvintele mele. Greșit am, cum nici păcătoasă n-a greșit, și am făcut fără de lege ca nimeni altul pe pământ. Și fie-ți milă, Stăpâne, de făptura Ta și iarăși mă cheamă. Îngropat am chipul Tău și am stricat porunca Ta. Toată podoaba mi s-a întunecat și cu patimile mi s-a stins făclia, Mântuitorule. Dar milostivindu-Te, dăruiește-mi bucurie, precum cântă David. Întoarce-Te, căiește-Te, descoperă cele ascunse, grăiește lui Dumnezeu Celui ce știe toate. Tu singur, Mântuitorule, știi cele ascunse ale mele, ci însuți Tu mă miluiește, precum cântă David după mare mila Ta. Către Preacurata Maica a lui Dumnezeu, mai întâi ai izgonit tulburarea poftelor celor cu sila supărătoare și ai rușinat pe vrăjmașul cel ce Te-a întărâtat. Și dăruiește-mi acum ajutor într-un necaz și mie, robului Tău. Hristos pe care L-ai iubit, de care ai dorit, pentru care ți-ai topit tu trupul cuvioasă, roagă-L acum pentru noi robii Tăi, ca fiind milostiv nouă tuturor, să ne dea viață pașnică celor ce-L cinstim pe El. Slavă Tatălui și neamestecată, nedespărțită de o ființă, unime sfântă, lumini și lumină și trei sfinte și unul sfânt este lăudată treimea Dumnezeu. Ci laudă și preaslăvește suflete, viața și vieți pe Dumnezeul tuturor. Binecuvântăm, închinăm în Ție, Născătoare de Dumnezeu, că ai născut pe unul din treimea cea nedespărțită, pe Fiul și Dumnezeu, și Tu singură ne-ai deschis nouă celor de pe pământ cele cerești. Yeah.
alabastru cu lacrimi turnând pe capul tău, Mântuitorule, ca niște mir, strica păcătoasa care cerea milă, rugăciunea aduc și cer să iau iertare. Deși n-a greșit nimeni ca mine, totuși primește-mă, milostive Mântuitorule, și pe mine cel ce cu frică mă pocăiesc și cu dragoste strig. Greșit am ție unuia, nelegiuit am, miluiește-mă! Stivește-te, Mântuitorule, spre făptura ta și mă caută ca un păstor pe mine, oaia cea pierdută, și rătăcit fiind, răpește-mă de la lup și mă fă oaie într-o pășunea oilor tale. Vei ședea judecător ca un milostiv și vei arăta slava ta cea înfricoșătoare, Hristoase. O, ce frică va fi atunci, cuptorul arzând și toți temându-se de judecata ta, cea de neocolit. Cere neapuse, pe tine luminându-te, te-a dezlegat de întunericul păcatelor. De unde, primind tu harul Domnului, luminează, Marie cuvioasă, pe cei ce te laudă cu credință? Adevărat, văzând într-o tine, Maică Marie, dumnezeiescul Zosima a fost uimit că înger în trup vedea și cu totul de mirare s-a umplut, lăudând pe Hristos în veci. Început, Fiule cel împreună fără de început, Mângâietorule cel bun, Duhule cel drept, Născătorule al lui Dumnezeu cuvântul, cuvinte al Tatălui celui fără de început, Duhule cel viu și de viață făcător, Treime unime, miluiește-mă! Din vopsea de porfiră s-a țesut trupul lui Emanuel în lăuntrul, în pântecele tău preacurată, ceea ce ești porfiră înțelegătoare. Pentru această născătoare de Dumnezeu cu adevărat pe tine te cinstim. Thank you.
Milostivește-te, mântuiește-mă, Fiule al lui David. Miluiește-mă, Cel ce ai tămăduit cu cuvântul Tău pe cei îndrăciți și cu glasul Cel milostiv ca și tâlharului grăiește-mi. Amin, zic ție, că mâine vei fi în rai, când voi veni într-o slava mea. Un tâlhar te-a hulit, un tâlhar Dumnezeu te-a slăvit, că amândoi împreună pe cruce erau răstigniți, dar o, mult îndurate, ca și tâlharul celui credincios care te-a cunoscut pe tine, Dumnezeu, deschidem și mie ușa slavei tale, slăvitei tale împărății. Făptura s-a mâhnit văzându-te răstignit, munții și pietrele de frică s-au despicat și pământul s-a cutremurat și iadul s-a golit. Și s-a întunecat lumina zilei văzându-te pe tine, Iisuse, cu trupul pe cruce răstignit. Roade vrednice de pocăință să nu ceri de la mine, că tăria mea a lipsit întru mine. Dăruiește-mi inimă pururea zdrobită și sărăcie duhovnicească, ca să-ți aduc acestea ca o jertfă primită, unule Mântuitorule. Judecătorul meu și cunoscătorule, cel ce va să vii iarăși cu îngerii să judești lumea toată, atunci văzându-mă cu ochiul tău cel blând, să te milostivești și să mă miluiești, Iisuse, pe mine, care am greșit mai mult decât toți oamenii. Toate cetele îngerești și adunările omenești le-ai uimit cu viața ta cea minunată, ca și cei fără de trup viețuind și firea covârșind, pentru care, ca și cum ai fi fost fără materie, te-ai suit cu picioarele pe apă, Marie, și Iordanul l-ai trecut. Umiloasă, Maica pe Făcătorul pentru noi, cei ce te lăudăm pe tine cu vioasă Maică Marie, să ne izbăvească de răutăți și de necazurile care ne împresoară, ca izbăvindu-ne să slăvim neîncetat pe Domnul cel ce te-a mărit pe tine. Cinstite și părinte de trei ori fericite, păstorul Cretei, nu înceta rugându-te pentru cei ce te laudă, ca să ne izbăvim de toată mânia, necazul și stricăciunea și de greșeli, noi cei ce cinstim pururea pomenirea ta cu credință. Tatăl să-L slăvim, pe Fiul să-L preanălțăm, Dumnezeiescului Duh, cu credință să-I ne închinăm, treimii cele nedespărțite, unimii după ființă, ca lumină și lumini, viață și vieți, făcătoare de viață și luminătoare marginilor. Cetatea ta păzește-o preacurată născătoare de Dumnezeu, că întru tine ea cu credință împărățind, întru tine se și întărește și prin tine biruind, întoarce toată încercarea și robește pe vrăjmași
și îndreptează pe supușii ei. Chemat, m-ai auzit, Dumnezeul dreptății mele, într-un necaz m-ai desfătat, milostivește despre mine și ascultă rugăciunea mea. Fii oamenilor, până când veți fi grei la inimă, pentru cei iubiți de șertăciunea și căutați minciuna, să știți că minunat a făcut Domnul pe cel cuvios al său, Domnul mă va auzi când voi striga către dânsul, mâniați-vă, dar nu greșiți, de cele ce ziceți în inimile voastre, într-o așternuturile voastre vă căiți, jertfiți jertfa dreptății și nădăjduiți în Domnul. Mulți zic, cine ne va arăta nouă cele bune? Dar însemnatul s-a peste noi lumina feței tale, Doamne. Dată e veselie în inima mea mai mare decât veselia pentru rodul lor de grâu, de vin și de unt de lemn ce s-au înmulțit. Cu pace așa mă voi culca și voi adormi, că Tu, Doamne, îndeosebi într-un nădejde m-ai așezat. Doamne, nu cu mânia Ta să mă mustri pe mine, nici cu urgia Ta să mă cerți. Miluiește-mă, Doamne, că neputincios sunt, vindecă-mă, Doamne, că s-au tulburat oasele mele și sufletul meu s-a tulburat foarte și Tu, Doamne, până când? Întoarce-te, Doamne, izbăvește sufletul meu, mântuiește-mă pentru mila Ta. Că nu este într-o moarte cel ce te pomenește pe tine și în iad cine te va lăuda pe tine. Ostenit am într-un suspinul meu, spăla voi în fiecare noapte patul meu, cu lacrimile mele așternutul meu voi uda. Tulburatul s-a de supărare, ochiul meu învătrânit am între toți vrăjmașii mei. Depărtați-vă de la mine toți cei ce lucrați fără de legea, că a auzit Domnul glasul plângerii mele. Auzit-a Domnul cererea mea, Domnul rugăciunea mea a primit, să se rușineze și să se tulbure foarte toți vrăjmașii mei și să se întoarcă și să se rușineze foarte de grab. Până când, Doamne, mă vei uita, până în sfârșit, până când vei întoarce fața Ta de la mine, până când voi grămădi gânduri în sufletul meu, durere în inima mea ziua și noaptea, până când se va înălța vrăjmașul meu împotriva mea, caută, auzi-mă, Doamne, Dumnezeul meu, luminează ochii mei ca nu cumva să adorm într-o moarte, ca nu cumva să zică vrăjmașul meu, întăritu m-am asupra lui. Cei ce mă necăjesc se vor bucura de mă voi clătina, iar eu spre mila Ta am nădăjduit, bucura se va inima mea de mântuirea Ta cânta, voi Domnului, Celui ce mi-a făcut bine, și voi cânta în numele Domnului Celui Preanalt. Caut, auzi-mă, Doamne, Dumnezeul meu, luminează ochii mei, ca nu cumva să adorm într-o moarte, ca nu cumva să zică vrăjmașul meu, întăritu-mă asupra Lui. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Către Tine, Doamne, am ridicat sufletul meu, Dumnezeul meu, spre Tine am nădăjduit să nu fiu rușinat în veac.
Nici să râdă de mine vrăjmașii mei, pentru că toți cei ce te așteaptă pe tine nu se vor rușina. Să se rușineze toți cei ce fac fără de lege în deșert. Căile tale, Doamne, arată-mi și cărările tale mă învață, îndreptează-mă spre adevărul tău și mă învață că tu ești Dumnezeu, Mântuitorul meu, și pe tine te-am așteptat toată ziua. Adu-ți aminte de îndurările tale și de milele tale, Doamne, că din veac sunt. Păcatele tinereților mele și ale neștiinței mele nu le pomeni. După mila ta, pomenește-mă tu pentru bunătatea ta, Doamne. Bun și drept este Domnul. Pentru aceasta lege va pune celor ce greșesc în cale. Îndreptava pe cei blânzi la judecată, învățava pe cei blânzi căile sale, toate căile Domnului sunt milă și adevăr pentru cei ce caută așezământul lui și mărturiile lui. Pentru numele Tău, Doamne, curăcește păcatul meu, că mult este. Cine este omul cel ce se teme de Domnul? Lege va pune lui în calea pe care a ales-o, sufletul lui într-o bunătăți se va sălășlui și seminția lui va moșteni pământul. Domnul este întărirea celor ce se teme dânsul, așezământul lui îl va arăta lor. Ochii mei pururea spre Domnul, că El va scoate din lat picioarele mele. Caută spre mine și mă miluiește, că singur născut și sărac sunt eu. Necazurile inimii mele s-au înmulțit, din nevoile mele scoate-mă, vezi smerenia mea și osteneala mea și-mi iartă toate păcatele mele. Vezi pe vrăjmașii mei că s-au înmulțit și cu ură nedreaptă m-au urât. Păzește sufletul meu și mă izbăvește, ca să nu mă rușinez că am nădăjduit în tine. Cei fără răutate și cei drepți s-au lipit de mine, că te-am așteptat, Doamne, izbăvește, Dumnezeule, pe Israel din toate necazurile lui. Spre tine, Doamne, am nădăjduit să nu fiu rușinat în veac. Într-o îndreptarea ta, izbăvește-mă și mă scoate. Pleacă spre mine urechea ta, grăbește de mă scoate. Fii mie, Dumnezeu, apărător și casă de scăpare, ca să mă mântuiești. Că puterea mea și scăparea mea ești Tu și pentru numele Tău mă vei povățui și mă vei hrăni. Scoate-mă, vei, din cursa aceasta pe care mi-a ascuns-o mie, că Tu ești apărătorul meu. În mâinile Tale voi da Duhul meu, izbăvitul mai, Doamne, Dumnezeul adevărului. Urât ai pe cei ce păzesc deșertăciuni în zadar, iar eu spre Domnul am nădăjduit. Bucura-mă voi și mă voi veseli de mila Ta, că ai căutat spre smerenia mea, mântuit ai din nevoi sufletul meu și nu m-ai lăsat în mâinile vrăjmașului. Pus ai în loc de sfătat picioarele mele. Miluiește-mă, Doamne, că mă necăjesc. Tulburatul s-a de mânie, ochiul meu, sufletul meu și inima mea, că s-a stins într-o durere viața mea și anii mei în suspinuri, slăbita într-o sărăcie, tăria mea și oasele mele s-au tulburat. La toți vrăjmașii mei m-am făcut de ocară și vecinilor mei foarte și frică cunoscuților mei. Cei ce mă vedeau afară fugeau de mine, uitat am fost ca un mort din inima lor, ajuns am ca un vas stricat, că am auzit ocara multora din cei ce locuiesc împrejur, când se adunau ei împreună împotriva mea, ca să ia sufletul meu s-au sfătuit. Iar eu spre tine am nădăjduit, Doamne, zis-am, Tu ești Dumnezeul meu, în mâinile tale soarta mea, izbăvește-mă din mâna vrăjmașilor mei și de cei ce mă prigonesc. Arată fața ta peste robul tău, mântuiește-mă cu mila ta. Doamne, să nu fiu rușinat că te-am chemat pe tine, să se rușineze necredincioși și să se pogoare în iad. Mute să fie buzele cele viclene care grăiesc împotriva dreptului fără de lege, cu mândrie și cu defăimare. Cât este de mare mulțimea bunătății tale, Doamne, pe care ai gătit-o celor ce se tem de tine, pe care ai făcut-o celor ce nădăjduiesc în tine, înaintea fiilor oamenilor. Ascunde vei pe dânsi cu acoperământul feței tale de tulburarea oamenilor. Acopere vei pe ei în cortul tău de împotrivirea limbilor.
Binecuvântat este Domnul, că minunat a fost mila sa în cetatea întărită. Iar eu am zis într-uimirea mea, lepădat sunt de la fața ochilor tăi,